Binecuvântat să fie Domnul! Ne apropiem în seara aceasta de capitala Greciei, ne apropiem de Atena, de cuvântarea Apostolului Pavel, una dintre cele mai puternice predici care le-a ținut Apostolul Pavel. De fapt, toate care le-a ținut au fost puternice, că toți care umblă cu Dumnezeu, tot ce le dă Dumnezeu să vorbească e puternic, pentru că Dumnezeu transmite mesajul. Binecuvântat să fie numele Domnului! E o situație actuală, Areopagul nu a fost numai pentru Apostolul Pavel, ci Areopagul, o să vedeți că e foarte de actualitate, că l-am luat cu noi, cei care ați fost prin Grecia, chiar dacă n-ați fost în Atena, ci ați fost pe insule sau în alte părți să vă odihniți, o să vedeți că îl regăsiți Areopagul luat în geamantan. Dar nu-i bai că e în geamantan. Îi baică și în biserică. O să ne uităm în seara aceasta și o să vedem că aceeași situație care o găsit-o Apostolul Pavel în Areopag, o găsim și noi în 2024. De aceea mesajul din seara aceasta este un Areopag de actualitate. Ne uităm la pasajul acesta și știți ce vedem? Că e o mare căutare de noutăți. În Areopagul din Atena era locul unde se transmiteau sau se aduceau noutățile. Tot ce era de calitate, tot ce era de primă mână. Prima interpretare a cântării nu se cânta la Elim, ci se cânta în Areopag. Dacă aveai o poezie, dacă aveai ceva noutăți, totul ce era nou și de calitate, o să vedem imediat, totul se desfășura acolo în Areopag. Uitați-vă și în vremea aceasta că trăim o mare căutare după lucruri noi. Tot ce se întâmplă, ceva nou, ce se mai întâmplă, cum se mai întâmplă. Aseară am fost la o evanghelizare și frații, după ce s-au terminat slujba, au zis: frate, să mergi cu noi la masă. Zic: auzi, nu mă duc, eu mă duc acasă. De câțiva ani nu mai stau la mese, că trebuie să mai schimb și numărul la cămăși, dar le-am zis la frați așa: frate, nu vin la masă. Și fratele lui insista: dar de ce? Te rog să vin. Nu vin că mi-e frică ceea ce am predicat să nu cumva să se strice la masă. Și s-a uitat și a zis: cum? Sunteți foarte mari doritori de noutăți. Ce mai e pe la Timișoara? Ce se mai întâmplă pe la Timișoara? Cum se mai întâmplă? Și am zis: mulțumesc. Eu nu mă duc la în Areopag. Da? Știți că sunt oameni care vor să te întrebe și tu să le dai răspuns. Să știți, în vremea aceasta, uitați-vă și în vremea lor, traiul era foarte bun. În vremea apostolului Pavel, totul era la discreție. Era un trai bun, era o viață bună. Și când ai o viață bună și nu duci lipsă de nimic, n-ai rate la bancă și dacă le ai, ai salariu mare și le poți plăti, n-ai probleme, sănătos ești un, păi ce să mai faci? Să cauți ceva noutăți, să auzi ce se mai întâmplă. Uitați-vă, în vremea aceasta se caută foarte mult noutățile, lucruri noi, cântări noi, ceva, ce să mai aducem în Areopagul nostru. Cumva să se întâmple ceva deosebit. Ba încă noi, ăștia de actualitate, condamnăm bătrânii. Și știi ce spune? Ăștia au fost înapoiați, domne. Într-adevăr că au fost înapoiați, că n-au avut mixer. Că ăștia n-au avut cuptor cu microunde, n-au avut mașină de spălat și de uscat doi în unu, și speli și usuci în aceeași mașină. Într-adevăr că din punct de vedere tehnologic, ori fost părinții noștri și bunicii noștri, ori fost înapoiați. Dar din punct de vedere spiritual, ei ori fost înaintați. Știți de ce? Că nu căutau toate prostiile, ci căutau numai ce era de valoare. Aveau postul, aveau rugăciune, aveau revelații din partea lui Dumnezeu, aveau cuvânt din partea lui Dumnezeu, aveau părtășia cu biserica. Într-adevăr, nu aveau câte avem noi, dar aveau lucrurile de valoare. Ăstea nu le lipseau niciodată. Vă dau un exemplu. M-am oprit într-o zi, am discutat cu un vecin de-a meu, om nepocăit. Mi-a zis un lucru de socru meu. Acum Dana, dar n-are ce să facă, trebuie să mă accepte. Mi-a zis ceva de socrul meu și vreau să vă împărtășesc. Socrul meu face 85 de ani, Domnul să-l binecuvinteze. O lucra toată viața lui, ca să înțelegeți, șofer, nu știu dacă îl putem numi șofer, avea o trăsură specială cu doi cai.
Era șoferul la, la un director, ce era director la o mare fermă aici în județ. Și el n-avea altceva de făcut decât să meargă, iubea foarte mult cai și în fiecare zi îl căra pe domn director cu trăsura aia, cu șaretăți, îl cunoșteau că pocăitul-i cu șareta. Și el era șoferul, dacă îl putem numi șofer, îl ducea pe domn director. Omul ăsta nepocăit ne-a zis ceva acum ce n-am știut de socru. Știam, lui, din cauza că a avut mulți copii, lui i-au lipsit multe financiar și fizic. Dar știți ce nu i-a lipsit niciodată și asta am știut întotdeauna? Nu i-a lipsit niciodată rugăciunea. Dacă l-o caracteriza ceva pe omul acesta, l-o caracteriza rugăciunea. Și îmi zice omul ăsta nepocăit, îmi spune așa. Zice, eu dimineața, la ora 5, în fiecare dimineață plecam să prind autobuzul. Și totdeauna treceam pe lângă poarta socrilor tăi. Și zice, în fiecare dimineață, la aceeași oră, mă intersectam cu socrutul. Socrutul avea scos din curte, avea trăsura scoasă cu cai înhămați și înainte să urce în trăsură. Îl vedeam cu căpăsul, cu hățurile alea, sau cum se numesc, da? Hățurile în mână, se pleca pe genunchi lângă cai în fiecare dimineață. Se ruga acolo la plecare și zice, eu treceam, dar în fiecare dimineață vedeam aceeași imagine. Aceeași imagine, în fiecare dimineață. El se pleca pe genunchi, putea să zică, mă rog în căruță, nu? Mă rog pe mașină, mă rog de sară, mă rog mâine. În fiecare dimineață, omul acesta nepocăit asista la aceeași imagine. Pocăitul se pleca lângă cai pe genunchi și se ruga. Mă uit acum în viața lui, toți copiii sunt casa lui Dumnezeu. Nu a avut bogăție, nu a fost un om școlit. Dar au avut lucrurile de valoare. Așa e și dumneatale, frate. Poate n-ai avut să oferi copiilor tăi lucruri valoroase, dar l-ai oferit pe Dumnezeu și cel mai important. Binecuvântat să fie numele Domnului. Uitați-vă căutarea, dacă ne uităm, căutarea continuă a minții noastre. Întotdeauna atrage mari dureri și mari costuri. Din grădina Edenului a venit diavolul cu oferta și a spus așa, vreți ceva nou? Cum să nu, domne? Ai auzit că o băgat nou, ai auzit că e la ofertă. Și-a venit diavolul din grădina Edenului și-a zis, eu vă dau ceva nou. Ia ascultați ce noutăți am. Uite, vedeți pomul ăsta acolo, vedeți ce se întâmplă acolo, vedeți cum arată fructele din ea. Și-a zis, da, vă place? Vă place? Ai vrea să-l ai? Cum să nu? Dar nu mi-e suficient, las că vă dau eu gratis. E o căutare în continuu. Uitați-vă cu ce costuri o venit căutarea Evei și a lui Adam. O venit cu niște costuri catastrofale. Catastrofale. În continuu căutăm. În continuu dorim să ne umplem golul din suflet. Așa erau atenienii. Mintea le-a mers înainte. Era plină mintea. Știau de toate. Știau de la astrologie, la medicină, la religie. Erau experți. Dar erau oameni cu sufletele goale. Nu cumva generația asta în care trăim. E o generație cu mintea plină, dar cu sufletul gol. Și Pavel vine exact și rezolvă, le arată că există rezolvare exact la problema lor, la căutarea lor. O zis, voi căutați un Dumnezeu necunoscut. Zice, nu vreau să vă spun că pe acest Dumnezeu pe care voi nu-l cunoașteți, vreau să vă spun că eu îl cunosc. Și Pavel era acolo ca să le arate de acest Dumnezeu pe care ei nu-l cunoșteau, dar îl cunoștea apostolul Pavel. Cunosc pe o tânără care a venit la casa lui Dumnezeu, ani de zile mergea la casa lui Dumnezeu, ca să înțelegeți costurile, dragi tineri. Cauți, ți se oferă, dar nu tot ce ți se oferă îi și de valoare. S-ar putea ce ți se oferă gratis să fie o prăbușire pentru totdeauna. Cunosc pe o tânără, fata aceasta a ajuns din întâmplare, eu știu situația, nu vă pot da detalii foarte, nici nu-s important asta. O ajuns într-un loc, într-o zi, la un moment dat, și în încăperea aceea erau mai mulți tineri, fete, băieți. Și-o văzut ceva pe masă, fata asta venea la adunare. O văzut ceva pe masă, niște pliculețe albe, nu vă dau mai multe detalii, da? Și ea o întrebat pe un tânăr, nepocăit. I-o zis, ce să-l ia? Știa în mintea ei cam ce ar putea fi acolo. Dar o întrebat, ce sunt alea? Și băiatul ăsta i-a spus așa, eu nu-ți spun nici să iei, nici să nu iei. Tu faci cum crezi. Știi ce s-a întâmplat? A fost seara în care a încercat să vadă ce e acolo.
după câțiva ani, ca să înțelegeți că noi căutăm, diavolul vine cu oferta și prăbușirea e imediată. Fata asta a ajuns să fie la dezintoxicare după ce a cântat în cor, după ce a mers la adunare ani de zile. A ajuns să fie într-o stare de nerecunoscut. Părinții ei îs dărâmați, nu mai știu ce să facă cu ea. Băiatul ăla, ce ciudată situație. Băiatul ăla care i-a spus, eu nu spun nici să iei, nici să nu iei. Într-o zi Dumnezeu l-a cercetat. Ăsta s-a întors la Dumnezeu. Și ea din casa lui Dumnezeu a ajuns într-un dezastru. De ce? Pentru că omul o duce bine și când banii vin ușor, munca-i puțină, salariul-i bun, normal că tu vrei să cauți și începi să cauți pe internet, începi să cauți în alte părți, începi să cauți în alte orașe, începi să cauți și diavolul întotdeauna va veni cu oferta. Dar vreau să vă spun, pe lângă atenienii aceștia care căutau lucrurile noi, și Dumnezeu căuta ceva în Atena. Și Dumnezeu avea ceva de căutat. Știți ce căuta Dumnezeu? Dumnezeu în Atena căuta oameni dedicați. Dumnezeu caută și astăzi, o căutat în Atena și caută în vremea aceasta oameni dedicați. Îl găsește pe Apostolul Pavel, un om dedicat. Un om care a fost pus la dispoziția lui Dumnezeu. Ca să lucrezi pentru Dumnezeu, trebuie să fii om dedicat. Ca să se folosească diavolul de tine, nu trebuie să fii dedicat. Trebuie să fii un om de ocazie. De ocazie, să te folosească o singură dată și el nu mai are nevoie altă dată, că te-o rezolvat. Dar ca să lucrezi pentru Dumnezeu, îi nevoie de dedicare. Omul dedicat, și îl vedem în seara aceasta pe Apostolul Pavel, omul acesta e omul care nu-i cuprins de duhul areopagului. Știți că e riscul când te învârți prin areopag, e riscul să te cuprindă duhul din areopag. Dedicarea întotdeauna te face să ți se întărâte duhul în tine. Auziți ce spune versetul 16? Zice, pe când aștepta Pavel în Atena, i se întărâta duhul la vederea acestei cetăți pline de idoli. Întotdeauna omul care e dedicat pentru Dumnezeu va fi întărâtat la păcat. Că sunt mai multe tipuri de întărâtare. Ați văzut oameni întărâtați. Și Apostolul Pavel vine și spune, nu întărâtați pe copiii voștri la mânie. Nu întărâtați. Sunt mai multe tipuri de întărâtare. Dacă te uiți la Penina, asta era întărâtată pe biata Ana. Era numai să o năcăjească, nu? Zice cuvântul Domnului că atunci când predica Ștefan, iudeii erau întărâtați, scrâșneau din dinți și îi tăia pe inimă. Sunt mai multe feluri de întărâtare. Dar când e întărâtat omului Dumnezeu, acela e dedicat și acela se va pune la dispoziția lui Dumnezeu fără să fie afectat de duhul din Areopag. Uitați-vă ce interesant, când ești dedicat lui Dumnezeu, nu vei pune pe alții la treabă, ci tu vei pune mâna. Apostolul Pavel spune cuvântul Domnului că aștepta pe Sila și pe Timotei. El putea să spună, auzi, nu-mi pun eu mintea cu ăștia, nu mă pun eu la discuții, îi bag pe ăștia doi în față, îi bag pe ăștia. Omul dedicat nu așteaptă să vină altul, nu va aștepta să pună pe altul la lucru. Să-l pună pe altul la muncă. Auzi, zice David, vine la război. Văd că aveți probleme cu Golia, da. Hai să vă organizez un pic. Hai să vă spun cum să facem. Fii atent, doi pe o parte, doi pe alta, eu stau și vă supraveghez. No, mergeți doi prin spatele lui Goliat și doi prin față. Unul ține de vorbă și unul îi dă din spate. Cam asta e, da? Dați-vă că David nu a pus mâna să-i organizeze. Și știți ce-a făcut? Pentru că era dedicat pentru lucrarea lui Dumnezeu. David pune mâna pe praștie. David e întărâtat în duhul lui. O zice, cine e acest netăiat împrejur? Cine e acest netăiat împrejur de scoate cuvintele acestea și ocărăște tabăra lui Israel? Era întărâtat. Știți ce-a zis? N-aștept eu după fratele meu. Că știu pe fratele meu de acasă. N-aștept eu după ăștia să coboare de prin copaci. Că ăștia-s la scuteală. Știți ce-a făcut David? Pentru că Dumnezeu era în el și el lucra mână în mână cu Dumnezeu. N-a pus pe altul, pentru că el era dedicat. El n-a zis să-i pun pe altul.
pun pe alții să lucre. Nu, s-a pus el la dispoziția lui Dumnezeu și Dumnezeu a dat biruință. Întotdeauna când te dedici lui Dumnezeu, întotdeauna să știi ceva, Dumnezeu îți va da biruință. I-a dat biruința apostolului Pavel, i-a dat biruința lui David și Dumnezeu, eu cred cu toată inima și cu mâna pe cuvântul lui Dumnezeu, că Dumnezeu va da biruință în generația aceasta. Pentru că în generația aceasta de oameni sunt oameni dedicați pentru Dumnezeu. Omul dedicat, știi ce face? Este omul care nu caută și el noutăți, ci el este omul care să știe să aștepte. Zice că apostolul Pavel, pe când îl aștepta Pavel, în Atena, a avut o perioadă de așteptare. A zis, trebuie să aștept să văd care-i mesajul din partea lui Dumnezeu. Pentru că întotdeauna când ești în legătură cu Dumnezeu, tu nu dai greș niciodată, pentru că ești dedicat pentru lucrarea lui Dumnezeu. Când te-ai luat și tu după Duhul din Areopag, după căutarea de lucruri noi, ai ajuns să cauți nevastă nouă, ai ajuns să-ți cauți bărbat nou, ai ajuns să cauți, nu mai zic ce să mai cauți, da? Pentru că ăsta-i Duhul din Areopag. Și nu mai mere, cât? Nu mai, e alta, vine altul și așa mai departe. Și ajungi că te trezești și tu, om care ai fost chemat de Dumnezeu, ajungi să fii cuprins de Duhul din Areopag. În al doilea rând, Dumnezeu caută primul lucru, oameni dedicați. În al doilea rând, Dumnezeu caută oameni asumați. Pavel nu numai că era dedicat, dar și-a și asumat chemarea care i-a făcut-o Dumnezeu. Că sunt oameni dedicați, Dumne, nelipsit de la casa lui Dumnezeu. Dar când e vorba să-și asume Areopagul și mesajul și locul lui acolo în lucrarea lui Dumnezeu, știi ce zice? A, eu mă duc, eu am de trimis copiii la școală. Eu nu mă bag în seara asta. Eu vin, eu am dedicat. Dar știți ce-i frumos? Vedem că doar omul care are dedicare și-și asumă lucrarea lui Dumnezeu, numai omul acela are biruință. Te uiți în viața ta și spui așa, Dom'le, dar eu n-am păcătuit, eu n-am făcut lucruri grozave, eu-s dedicat lui Dumnezeu. Dumnezeu parcă mă ocolește. De ce te ocolește? Nu cumva ai avut momente când trebuia să-ți asumi anumite lucruri și nu ți le-ai asumat? Știți că apostolul Pavel e omul care își asumă batjocura. Și se citea în pasajul acesta că s-au avut parte de batjocură. Auziți ce spune versetul 19 și versetul 20. Zice, atunci l-au luat, l-au dus la Areopag și i-au zis, putem să știm ce este această învățătură nouă pe care o vestești tu, fiindcă tu ne aduci ceva ce? Ciudat! Păi cine aduce lucruri ciudate? Ciudații! Păi cum să zic așa de mine? Să zică că eu sunt ciudat? Păi numai ce am scăpat din sistemul comunist, că ați fost batjocoriți, da? Că ați fost categorisiți ca oameni ciudați. Păi frate, păi noi acum suntem oameni emancipați. Omule, cum să... Eu nu mă vreau să fiu făcut ciudat, să fiu făcut că sunt fanatic, să fiu făcut că sunt radical. Uitați-vă că apostolul Pavel e omul care își asumă mesajul din partea lui Dumnezeu. El nu se lasă să o dea, cum zice românul, să o dea la pace cu Areopagul, nu? Ci el avea o caracteristică specială, spune cuvântul Domnului, versetul 6. Zice, fiindcă nu i-au găsit, au târât pe Iason și pe vreo câțiva frați înaintea dregătorilor cetății și strigau, oamenii aceștia care au răscolit cetatea, ori ajuns și la noi. Așa au zis de Pavel. Omul ăsta are o caracteristică, nu-l poate nimeni opri. Îi de neoprit. Răscolește cetate după cetate. De ce? Că e răscolit el în interior de mesajul din partea lui Dumnezeu. E răscolit el de Dumnezeu. Tu spui, frate, eu nu știu ce să-i zic. Eu nu știu ce să-i predic. Păi n-ai vrea în seara asta să-i spui, Doamne, răscolește interiorul meu. Răscolește sufletul meu, Doamne. Ca în jurul meu eu să fiu recunoscut ca un om care răscolesc în jurul meu. Să răscolesc oamenii, să le spun de Dumnezeu. Apostolul Pavel își asumă. Și gândiți-vă că și Iason, care l-a găzduit pe Pavel, își asumă riscul. Frate, eu mai bine îți dau 100 de lei, du-te, dorm la hotel. Nu vreau să am probleme. Nu ne plac problemele. Dar uitați-vă, toți oamenii care i-au folosit Dumnezeu și care au fost asumați și dedicați lui Dumnezeu, au avut parte de probleme. Au avut parte de pietre, au avut parte de batjocură. Tu vrei numai lăudat. Tu vrei numai să zic că ai fost extraordinar.
Și uitați-vă că apostolul Pavel este omul care își asumă lucrarea lui Dumnezeu. Știți ce e ciudat? Uitați-vă, apostolul Pavel e radical în fața idolilor din Atena. E radical. El nu spune, m-am uitat la voi aici și aveți multă cultură. Aveți multă cultură aici în Atena. Nu știu ce se întâmplă, dar sunteți deosebiți. Am mai umblat cetăți. Dar așa bine structurați în cultură, n-am văzut pe nimeni. Apostolul Pavel, știi ce spune? Ce aveți voi aici sunt idoli. Ziceți răscolit din cauza idolilor. Pentru că vă spun, am ajuns în vremea aceasta Duhul din Areopag să ne caracterizeze pe mulți. Am ajuns în vremea aceasta. E o vreme de tulburare și am ajuns să toate blestemățiile Areopagului de afară, să-l numim noi cultură. Și zic, frate, nu-i cina cea de taină. E cultura ateniană. Se vede, păi Pavel a zis. E cultura, nu? Noi am ajuns să îmbrăcăm cultura mizerabilă a oamenilor. Nu-i cina cea de taină. Oameni buni, eu cred și accept orice, dar să-mi bagi degetele în ochi nu stau niciodată. Să-mi spui că nu-i cina cea, să-mi dai explicații, să te juri tu că tu știi sigur că nu-i cina cea de taină. Când nu vedeți, idolatrii de afară, vin și ponegresc tot ce-i sfânt și tot ce-i din Dumnezeu. Pentru că asta e menirea lor. Dar noi venim să-i apărăm, noi venim să-i poleim, noi venim într-o vreme ca aceasta să denumim ceea ce Dumnezeu numește mizerabil, noi să denumim curat. Și uitați-vă ce interesant. În perioada aceasta, Pavel a nostru nu numește idolatru în versetul 16. Zice, pe când îl aștepta Pavel în Atena, i se întărâta Duhul la vederea acestei cetăți pline de idoli. Și Pavel zice, ăștia sunt idoli. Domnule, te rog frumos să vii la Casa de Cultură. Te rog frumos să vii să te bag eu în cărți. Să vezi aici de când e pictura aceasta. Să vezi tu aici de când se întâmplă așa ceva. Și Pavel zice, nu. Să nu merge la Ierusalim să-i spune la Petru și la Iacob și la Ioan. Auzi, am vorbit cu atenienii, nu mai trebuie evangelizare. Că ăștia n-au idoli, ăștia au cultură, ăștia splin de cultură. Nu vedeți că noi perioada aceasta o trăim? Nu vedeți că perioada aceasta de mizerie o trăim noi în vremea aceasta? Am ajuns să ne adaptăm mesajul la ceea ce vor ei de afară. S-am ajuns când Dumnezeu ne-a așezat în mijlocul Areopagului, noi să spunem lucruri frumoase. De ce? Nu ne punem rău cu ei. Doamne, Dumnezeu are un mesaj din ăsta ce ne cuprinde pe toți. Vă întreb ceva, vi-l imaginați pe Pavel cu un steguleț de gay și de homosexual în mână să le predice Evanghelia? Niciodată. Dar mi-l imaginez pe Pavel predicând în fața lor, dar să le țină steagul lor în mână niciodată. Niciodată. Să-i întrebe câți oameni aveți acolo. Nu, el a fost întărâtat. Dacă ne lipsește ceva în vremea aceasta, știți ce ne lipsește? Să fim întărâtați în duhul nostru de ceea ce se întâmplă afară. Să fim întărâtați în inimile noastre. Pavel era întărâtat, pentru că știți care ce-i ciudat în vremea aceasta? Areopagul strigă către noi, către biserică. Dacă nu colaborăm, biserica vă rămâne goală. Pavele, tu nu o să mai ai la cine să predici. O să rămână biserica pustie. Voi trebuie să fiți influențați de Areopag ca să rezistați. Că asta e strigătul. Vă dăm noi. Pavel nu a venit să fie influențat el de Areopag, ci el a venit cu mesajul din partea lui Dumnezeu. El influența Areopagul. Asta e chemarea bisericii. Dar nu vedeți că trăim într-o perioadă. Și perioada aceasta e perioada în care avem multe influențe și ni se strigă de afară. Nu veți rezista. Pavel, știți de ce a rezistat? Că a avut cea mai puternică forță lângă el, l-a avut pe Dumnezeu. Și el nu s-a temut niciodată ce vor striga cei din aici, că lor batjocorii. Nu ne plac batjocorile, dar vă spun ceva, nu ne dorim batjocuri, dar ni le asumăm. Eu m-am auzit de la cineva niște cuvinte de mine, eu nici n-am știut că se poate zice la cineva așa ceva. Dar am zis, Doamne, zică ce vrea. Clar, când îți asumi lucrarea lui Dumnezeu, ai parte și de batjocură. Zice că ăștia lor batjocorii. Ce vrea să zică palavragiu ăsta? Ce vrea să spună? Dar l-a afectat pe Pavel. Știți ce ne doboară? Nu batjocura. Laudele ne vor dobori într-o zi.
Dacă toată ziua așteptăm să ne spună Dani, tu ce ai predicat, Domn? N-avem nevoie. Ăstea ne doboară într-o zi. Ăstea ne scot frumos de pe cale. Că vin și cei de afară. Și zice, spun, Domne, noi avem nevoie de tine. Tu cânți bine, tu predici bine. Știți prin ce influențează Areopagul biserica? Prin cântare și prin predicare. Astea sunt cele două surse, astea sunt cele două microfoane care intră, prin care intră Areopagul în biserică. Prin modul lor de închinare îl aducem în biserică și prin modul lor de vorbire ajungem și noi. Am ajuns și noi la fel, nu noi. Ați înțeles, da? Vreți să vă dau un exemplu ca să știți că e adevărat ce vă spun. Aci eu fost fratele Andrei Bălulescu. La începutul anului sau când a fost, da? L-am rugat să mai vină anul ăsta pe la noi, să ne mai viziteze, din Canada. Uite aici în față, în partea mea dreaptă, aici eram mai mulți slujitori. Și-o zis, fraților, zice, am avut o descoperire din partea lui Dumnezeu și-o fost pentru fratele păstor, nu mi-am cerut permisiunea să-i spun, dar vă spun că mi-a venit acum din partea lui Dumnezeu, 100%, ascultați. Și-o zis așa, zice, am văzut că se împingea o ușă să se intre în biserică. Adică de afară, spunea, să se intre cu Areopagul înăuntru. Și zice, se împingea puternic și s-a uitat la noi și-o zis, din voi, din cei de CIA, prin voi, că doar nu vine, nu știu, era să zic, primarul nostru să ne bage. Nu, tă prin noi. Noi care ținem ușa. Noi care stăm la, noi care avem acces la microfon. Pe aici vine influența Areopagului. Și-o zis fratele Andrei. Zice, mi-a zis Domnul că se împingea puternic ușa bisericii. Să intre modul de afară, modul de închinare, modul de predicare. Duhul ăsta libertin. Și zice, am văzut la un moment dat că zice, fratele păstor a luat niște pari puternici, niște grinzi cu vârf și le-o bătut jos la ușă. Și oricât s-o mai împins, multă vreme nu s-o mai putut deschide ușa. Nu s-o mai putut deschide ușa. Știți ce ar vrea? În fața Areopagului din Timișoara, Biserica Elim să țină ușa închisă. Nu ne interesează câți vor striga de după noi, că noi ne vom prăbuși. Dacă-i Dumnezeu în interior, dacă-i Dumnezeul căruia strigăm la rugăciunile pentru bolnavi, dacă Dumnezeul acesta e cu noi, nu ne prăbușim, ci vom avea victorie. Binecuvântat să fie numele Domnului. Și în Babilon au încercat babilonienii, finuți, să-l atragă pe Daniel. Funcții mari, bănuți, și-au zis, cu noi la mese. Cu noi la mese. Că așa te ia. Tu ai la pocăiți ce slujba? Mărunt, vino cu noi. Vino cu noi că noi te ajutăm. Te ridicăm în funcție. La cei trei tineri în Babilon, în fața cuptorului, le-au spus așa, nu trebuie să faci multe. Numai să-ți pleci genunchiul. Numai să asculți și ideea noastră. Numai să vezi cam ce idee avem și noi. Numai să primești numai un pic de mâncare, că restul se dezvoltă ca drojdia. Numai un pic să fie în interior, că după aceea se umflă, după aceea explodează. Și după aceea să încerci să repari. Știți ce ori zis cei trei tineri? Deși lângă ei nu mai era nimeni. Nu mai era nimeni. Ori zis și dacă nu ne scapă Dumnezeu. Noi nu primim așa ceva. Noi genunchiul nu ni-l plecăm. Dacă doresc în vremea aceasta ceva de la noi, de la biserica noastră, cu care ne-a binecuvântat Dumnezeu și am fost adoptați fiecare în locul acesta și am fost primiți să ne închinăm, știți ce îmi doresc? Întotdeauna prezența lui Dumnezeu să fie în locul acesta. Cel ce va vorbi la capătul microfonului să aibă mesajul din partea lui Dumnezeu. Ca apostolul Pavel să nu se teamă de batjocuri. Vi-a zis, ne-o zice și nouă, toată viața ne-o zice. Că se predica de dimineață că am fost trimiși ca niște miei în mijlocul lupilor. De aceea vrea în vremea aceasta să înțelegem că Areopagul bate la ușile noastre. Dați-vă că am ajuns concertele lor să le avem și noi. Nu mai avem cu Jesus, nu avem cu ale lor, da? Același stil. Aceleași mâini pe sus, aceleași... Nu mai vreau să dau exemplu. Am ajuns să avem concertele Babilonului, concertele Areopagului, să le avem și noi. Dansurile lor să le avem și noi. Ne-am adaptat. Nu mai poți. Pierdem tinerii.
Dacă e Dumnezeu la cârmă, nu pierdem niciun tânăr. Dacă e Dumnezeu la cârmă, tinerii aceștia care vedeți la balcoane și paci prin față și care vin luna la tineret, ăștia au o inimă aleasă, ăștia îl caută pe Dumnezeu. Ăștia vin și se mărturisesc înaintea lui Dumnezeu. Ăștia vin și plâng înaintea lui Dumnezeu și cer ajutor din partea lui Dumnezeu. Dacă e Dumnezeu în biserică, dacă e Dumnezeu în locul acesta, nu vom pierde pe nimeni, pentru că Dumnezeu e la cârmă. Lăudat să fie numele Domnului! Am luat toate de la Areopag, pentru că am ajuns să ne pliem după ceea ce se întâmplă în societate. Nu mai merge, învechiți. Niciodată biserica nu e învechită, pentru că Domnul e la cârma bisericii. Dar știți care e marea problemă? O zis Domnul Iisus, porțile locuinței morților nu vor birui biserica. Dar știți ce e cel mai rău? Să fie biserica biruită din interior. Să nu ne îngenuncheze cel de afară, să ne îngenuncheze cel dinăuntru. Asta e cel mai rău. Să vină influența aceasta din interior, corectitudinea asta politico-religioasă, da? Domne, să nu supărăm pe nimeni. Dar uite că a zis Pavel, eu vreau să vă supăr. Zice că eu supărat. Eu vreau în seara asta să plecăm din locul acesta supărați. Că ăsta e mesajul lui Dumnezeu. Când Dumnezeu ne vorbește, s-ar putea să ne supere. Dar Pavel nu a zis, vă rog frumos să mă iertați, o să revizuiesc predica pe data viitoare. Nu, eu vreau să plecăm din locul acesta supărați. Când pleci supărat, exact cum ai căzut un examen. Când pleci supărat de la examen, când pleci supărat de la... și ai luat nota 4, știi ce faci? Dacă ești om cu minte, mergi și pui mâna pe învățat. Mergi și repari ceea ce n-ai făcut, da? Așa ar trebui să fim și noi în vremea aceasta. Dacă ne supără mesajul din partea lui Dumnezeu în inima noastră și în mintea noastră, trebuie să se producă schimbare. Binecuvântat să fie numele Domnului. Am putea să dăm exemple. Vreți să mai dau exemple? Vă mai dau unul? Uitați-vă la nunțile noastre și nunțile lor. Că vă spun și vouă oamenii de afară, Domne, ce nunți aveți? Unele te îngrozești, ți-e rușine să mergi la nunți. De ce? Că ne-am adaptat, fraților. Suntem adaptați. Ne-am pliat tare bine, ne-o prins bine, exact ce ne dorim și noi. Dar dorim mântuire, dorim. Nu mai dau eu alte exemple, nu vreau să plece cineva supărat pe mine, să plece supărat pe cuvântul lui Dumnezeu. Dar ăsta e adevărul, că și dumneavoastră spuneți, a venit unul nepocăit și a zis, ce nunți aveți, ce nunți avem, fraților? Uitați-vă la noi, că am ajuns să ne adaptăm exact după Areopag. Dar uitați-vă că întotdeauna... Când ești dedicat lui Dumnezeu, când ești dedicat pentru Dumnezeu și îți asumi cu responsabilitate ceea ce faci pentru Dumnezeu, tu n-ai nicio teamă. Și dacă ești batjocorit, tu mergi înainte că Domnul e cu tine. Știi când vei produce inervări și supărări? Știți când îi atingi zeul. Când ai atins zeul, pentru că apostolul Pavel vine și predică ceva ciudat pentru ei, auzi să le vorbească de învierea morților, care ei aveau zeul Apollo, care în mintea lor, Apollo le-ar fi zis că la mormânt totul s-a gătat. E gata, nu mai există nimic, s-a închis capacul, la revedere. Și acum vine Pavel și le spune, stați așa. E situația diferită. Nu credeți voi. Când i-ai atins zeul, ascultați-mă, când i-ai atins zeul, că poate fi zeul fata, băiatul, el, ea, când i-ai atins zeul, îi bai. Orice, dar să nu-mi atingi zeul. Să nu cumva să vorbim că avem ceva de îndreptat de la noi. Dar nu vezi la tine? Măi, Pavele, tu nu vezi ce țepuș ai la ochi? Tu nu vezi cum te comporti? Imediat dai replica. Imediat începi să pui la punct. Dar uitați-vă, apostolul Pavel, în vremea aceasta, în Areopag, este omul care își asumă mesajul din partea lui Dumnezeu și Dumnezeu este cel care îi dă biruință. Ar vrea Domnul să dea biruință bisericii Elim și în prezent, dar să dea Domnul biruință și în viitor. Binecuvântat să fie numele Domnului. Să nu fugi de ocară niciodată. Nu o căuta, dar să nu fugi de ea. Că prin ocara care vine asupra ta, îți spun ceva, Dumnezeu te modelează. Păi când l-o blestemat și mei pe David, păi nu, deși avea autoritate, putea să-l pună la punct. Deși cei de lângă el abia așteptau să pună mâna pe și mei. Știi ce au zis? Lasă-l în pace. Că da, dacă ăsta a primit ordin de la stăpân să mă blasteme că eu-s la test astăzi. Dar dacă Dumnezeu pe mine m-a pus la test în fața lui și mei și ăsta mă blastemă și eu cumva îi fac rău și pic testul. Zice, lasă-l să mă blasteme. Lasă-l să zică ce vrea de mine. Lasă-l, eu am alt drum, fratele meu.
Tu ai alt drum, altă chemare din partea lui Dumnezeu. Nu să te lupți cu ăla care dă cu piatra. Nu să te lupți cu ăla care te blastămă. Nu să te lupți cu ăla care te face. Se vorbea de dimineață că în spatele celui ce te blastămă, ce aruncă cu piatra, ce spune lucrurile de tine, îi satana. Îi satana care e împotriva Domnului. Cel pe care îl slujești tu, din pricina că îl slujești pe Dumnezeu, s-ar putea să ai parte de denigrare. Dar diavolul nu cu tine personal are. Omul acela nu cu tine personal, ci din pricina că îl slujești pe Dumnezeu. Să ne ajute Domnul pe toți din locul acesta, să-i slujim cu inimă dedicată și să fim oameni care să ne asumăm mesajul și chemarea care ne-a făcut-o Dumnezeu. Măriți să fie numele Domnului! Al treilea lucru și ultimul. Dumnezeu în Atena a căutat ceva. Dacă atenienii căutau și ei ceva, lucrurile noi, și Dumnezeu a căutat. A căutat oameni dedicați, a căutat oameni asumați și a mai căutat ceva. A căutat să transmită un mesaj direct și clar. A venit apostolul Pavel cu un mesaj direct și clar. Întotdeauna sufletul omului are nevoie de mesaj clar și direct. Nu din ăla ești deosebit. Dar știi că nu-i deosebit. Știi că nu asta gândești. Întotdeauna Dumnezeu ne transmite mesaje clare. Că dacă tu vii și spui, frate, am avut ceva din partea Domnului, dar nu știu ce înseamnă. Păi zice că sutașul Corneliu, când a văzut la ceasul al nouălea lămurit, zice, a văzut lămurit într-o vedenie. Adică o înțeles. Ăsta e mesajul din partea lui Dumnezeu. Vine apostolul Pavel și aduce un mesaj clar. Că Dumnezeu dă șansă fiecărui om. Indiferent de culoarea lui politică, indiferent de câte păcate au făcut în viață. Apostolul Pavel vine și spune că Dumnezeu nu ține seamă de vremurile de neștiință. Îi o diferență de vremea când nu știi sau vremea când nu vrei să știi. Tu de azi înainte, tu nu mai poți spune, eu nu știu. Eu nu știu că într-o zi o să stau la judecată. Dacă de astăzi înainte vrei să trăiești în ignoranță, asta nu te absolvă de judecata lui Dumnezeu. Tu până acum poate ai trăit cum ai vrut, ai făcut ce ai vrut tu, dar din seara asta vreau să înțelegi că Dumnezeu orice faptă o duce la judecată. Apostolul Pavel vine cu mesajul acesta. Dacă o să citiți despre curentul liberal, o să vedeți că una din ancorele care le iau liberalii în doctrina lor și în teologia lor e referitor la pasajul acesta. Și vine, păi da frate, noi trebuie să ne adaptăm. Dar de ce? Că și apostolul Pavel în Atena a fost omul care s-a adaptat la ei. El nu s-a adaptat, nu zice Biblia că s-a folosit, da, dar nu s-a dat după ei. Să te folosești de ceva nu înseamnă să te dai după oamenii aceia și după faptele lor. Vă dau un exemplu. Am predicat odată în județul Bistrița, am predicat la o biserică în localitatea Șanț. Și mi s-a părut ciudat, n-am mai auzit până atunci Șanț. N-o zic, ceva trebuie să le zic la oamenii ăștia. Și eu am început predica cam așa. Sunt mulți ani de atunci, dar le-am zis, am venit să vă spun de un Dumnezeu care scoate din Șanț. Și s-au uitat ăștia așa la mine. Dar nu din localitate, ci din Șanțul păcatului. Atunci s-au relaxat și au înțeles. Deci cam așa a făcut și apostolul Pavel. N-a venit să preia lucruri de la ei. N-a venit să preia obiceiurile lor, ci s-au folosit de cultura lor. Niciodată pe Pavel nu l-ai fi văzut îmbrăcat după cum se îmbrăcau ei. N-ai fi văzut că merge ca să se adapteze la închinarea idolatră. Nu, ci întotdeauna s-a folosit de cultură, de un cuvânt, dintr-o poezie, da? De citat dintr-o poezie, se folosește de lucrurile acestea ca să aducă cuvântul lui Dumnezeu. Dar vedeți? Curentul liberal vor să aducă oamenii în biserică. Domne, să umplem biserica. Lăsăm cum vrem. Lăsăm cum merge în vremea aceasta. Nu cum merge. Noi avem responsabilitate înaintea lui Dumnezeu. Noi nu putem face lucrarea lui Dumnezeu cu nebăgare de seamă. Ci întotdeauna noi suntem chemați de Dumnezeu să fim responsabili față de mesajul care ne-l dă Dumnezeu. Vin oamenii și spun, da, dar știi că Dumnezeu dă un mesaj al acceptării. Nu e adevărat, Dumnezeu nu dă mesaj al acceptării, ci Dumnezeu dă mesajul schimbării. Că dacă îți dă mesajul acceptării, fără să-ți dea mesajul schimbării, te lasă așa cum vrei.
Dar apostolul Pavel vine și le arată de schimbare, nu de acceptare. Zice, Dumnezeu nu ține seamă de vremurile de neștiință. Ai zice, bă, aici e acceptare. Dar nu se oprește. Și zice, nu vă roagă, nu te imploră, ci poruncește. Pentru că e stăpân. Acolo unde e prezent Dumnezeu, El vine ca stăpân. Nu vine ca slugă, nu vine ca invitat. Și ar vrea în locul acesta Hristos să fie stăpân. Hristos să coordoneze mintea noastră, să ne lumineze Domnul, să scoată Domnul, că primul are opag, e aceea în mintea noastră. După aia îl ducem în casele noastre, după aia îl ducem în biserică, după aia ce îl cărăm după noi în fiecare zi. Dar apostolul Pavel vine și strigă în fața păcatului, a depravării, a mizeriei, a tot ceea ce se întâmpla în Areopag. Vine și spune, Dumnezeu vă iartă dacă vă întoarceți. Zice, Dumnezeu dă șansa iertării, dă șansa schimbării. Ce-ți convine de un doctor din ăsta care să-ți dea o rețetă a acceptării? Ți-ar place să ai dureri mari și să mergi la doctor și să spună, Domnule, ce drăguț ești, Doamne, ce simpatic ești, ce doamnă simpatică ești, să strângă mâna și să... Ai vrea așa doctor să ai, medic de familie, să ai dorit din asta? Și tu să fii cu dureri de rinic, să fii cu dureri de inimă în piept și să te tăt laude, să-ți spun, ești deosebit. Ăsta e mesajul acceptării. Așa cum ești, du-te înapoi. Dar Dumnezeu nu face așa, ci Dumnezeu când transmite un mesaj, El întotdeauna transmite mesajul schimbării. Într-o vreme ca aceasta, vremea aceasta în care trăim, e vremea Areopagului, vremea Greciei o avem cu noi în bagaje. Știți care e cea mai mare filozofie? O fost și a lor și a noastră. Filozofia eu-lui. Eu să fiu. Eu să fiu văzut. Eu să fiu în față. Dar filozofia cerului e alta. El să fie văzut. Hristos să fie văzut în mesaj. Hristos să fie văzut în cântare. Dom'le, când te-ai atins de eu-lui, e problemă. Nu-i convine și nu ne convine. Dar vă rog ceva, haideți să ne punem la inimă cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că vă spun, avem lucruri de îndreptat în vremea aceasta. În fața mesajului, și o să închei imediat, în fața mesajului schimbării, a iertării lui Hristos, întotdeauna vor fi trei categorii de oameni. O categorie de batjocoritori, și ăștia-s mulți. Cei care pliați pe batjocură întotdeauna vor fi foarte mulți. Zice cuvântul Domnului, versetul 32, zice cuvântul Domnului, când au auzit ei de învierea morților, unii își băteau joc, că e mai la îndemână. Când auzi mesajul din partea lui Dumnezeu, imediat să-ți bagi joc. Cine o zic? Ăla, lasă-mă, batjocoritorul. Îl găsim și în vremea aceasta, au fost și în vremea lui Pavel. Știți ce categorie mai găsim aici când vine mesajul din partea lui Dumnezeu? Celor care amână, dar pierd șansa. O fost a doua categorie de oameni care aud mesajul, amână și pierd șansa. Versetul 33. Spune cuvântul Domnului, versetul 32. Unii din cei care au auzit mesajul au spus așa, asupra acestor lucruri te vom asculta altă dată. Nu mai avem vreme acum. Nu ne place acum, o să mă prinzi într-o stare mai bună și spune-mi atunci, nu acum, oameni care amână. Dar zice că ăștia ori pierdut șansa, că versetul 33 arată că ori pierdut șansa. Astfel, Pavel a ieșit din mijlocul lor. O ieșit și ei ori pierdut șansa. Dar știți ce spune Biblia? Că mai e și a treia categorie de oameni, care știu că sunt în locul acesta. Știți care e a treia categorie? Categoria oamenilor care își pun la inimă cuvântul lui Dumnezeu. Zice cuvântul Domnului așa, totuși, unii au trecut de partea lui și au crezut. Între aceștia erau Dionisie Areopagitu, om care era influențat de Areopag, era și o femeie, Damaris, și alții împreună cu ei. Pentru că întotdeauna, când auzi mesajul din partea lui Dumnezeu, vor fi astea trei categorii de oameni. Tu ce categorie ai în viața ta? În ce categorie te încadrezi? Nu cumva, poate n-ai fost în Grecia, dar ai Areopagul în inima ta? Ai fost influențat și ești influențat. Traiul bun te-a făcut să cauți lucruri noi și uită-te unde ai ajuns. Ai căutat în sufletul tău cumva să umpli golul din inimă. Ai căutat cu fel și fel de leacuri spirituale, între ghilimele, să-ți umpli golul din inimă și n-ai reușit. Vreau să-ți spun că cel care poate umple golul din inima noastră, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, lăudat să fie numele Domnului. Iacov o trimis la Iosif în Egipt, i-o trimis leac alinător și o zis, duceți omului aceluia puțin leac alinător. I-o trimis multe, de-o pus și leac alinător. Vă întreb ceva, s-o alinat Iosif cu leacul ăla? Nu s-o alinat. Știți când s-o alinat?
când l-a strâns tata în brațe. Când l-a luat tata în brațe, până atunci o tăt da cu leac alinător. Tăt o luat, o înmulțit și cu apă și cu suc și nu s-o alinat, pentru că în suflet era un gol care nu putea fi umplut din sticluța aceea de leac alinător. Dar zice, când l-a văzut pe tata, o mers și s-a aruncat în brațele lui. S-a strâns în brațe și a plâns multă vreme și inima i-a fost alinată. Știi când se va umple inima ta și se va alina inima ta? Când cazi în brațele tatălui și plângi înaintea lui Dumnezeu și îți ceri iertare, fie seara aceasta în care să ne prăbușim înaintea lui Dumnezeu, să ne cerem iertare și nimeni și nimic de afară să nu influențeze Biserica lui Hristos și Domnul să ne ajute. Amin.